Florinel Coman trage, Coman în forță, dar mingea trece pe lângă poartă. Deloc rea execuția, Vână o pasă spre Tănase, deviază Tănase, recuperează Ovidiu Popescu, Popescu la 16 metri, șut violent. Au lăsat impresia că joacă doar pentru ei, aici o recuperare, Florin Tănase, îl are în dreapta pe Denis Mann, trebuie să-și așeze mingea pe stângul. Stângul, dar lovește rist plin, iată, rist plin. Ștefan deviază Karanović, foarte bine Carnat. Carnat intră în careu, Carnat în forță. Sepsi de la reluarea campionatului a jucat numai din 3 în 3 zile. Frumoasă șerpuirea lui Olimpiu Moruțan, care trage cu stângul. Încă o dată acțiunea lui Olimpiu Moruțan. Undeva la 200.000 de euro pentru fiecare tur, mai ales că se joacă într-o singură mașă. Ce acțiunea lui Panțâru! Panțâru! Bară! Vrea și cu noroc i-a rămas mingea lui Panțâru. Oh, ce șut! Ce execuție, da! A sărit acolo Buena, nu foarte inspirat. Florinel Coman îl păcălește în primă fază pe Dimitrov. Coman puțin în spate pentru Moruțan. Coman în fața porții, însă la un pas de autogol acolo Dimitrov. Gol! Marcat de Denis Mann, cel care de două ori a lovit mingea. A, iar Tincu era departe, Buena n-a reușit să respingă, Nițu-i păcălit și el de stângăciile lui Radoslav Dimitrov. Ce? Buena, gata, s-a terminat meciul lui. Cartonaș roșu pentru Rashid Buena, minutul 79. Dacă e cel mai bun ca... Da. De meciurile mâine se va lua o hotărâre în acest sens. Centrarea lui Deaconu, mingea în careu. Ce greșeală! Și este corner. Prioritatea nu se mai simte. Iată-l aici pe Tănase. A vrut să facă o preluare. Loran Filop, iar acum Florinel Coman. Coman avansează, Coman încearcă să treacă de celea, Coman, Coman! Și mingea trece puțin pe lângă poartă. Finala, FCSB câștigă Cupa României după 5 ani, al 24-lea trofeu de Cupa României pentru FCSB.